Aproape 4 milioane de euro. Aceasta este suma pe care Consiliul Județean Mehedințiu va împrumuta de la bancă în sistem de leasing financiar pentru aparatură medicală. Suma inițială a fost de 2 milioane de euro, dar a fost majorată cu 1,5 milioane în cadrul unei ședințe de Consiliul Județean, când s-a pus problema cumpărării și a mobilierului medical. Sper și eu, ca toți mehedințenii, să spun așa, că până la sfârșitul anului 2013 va fi dat în folosință blocul materno-infantil. Au fost nenumărate inaugurări la această maternitate sau bloc materno-infantil. Sper că ultima inaugurare care se va face și va fi și definitivă, nu vom inaugura după aceea parcarea, mobilierul și după aparatura. Foarte important este de știut și ce înseamnă acest leasing financiar, pentru că vorbim de 3 milioane și jumătate de euro, sunt niște bani foarte mulți. După câte ați putut observa și dacă mai țineți minte dumneavoastră și telespectatorii dumneavoastră, în urmă cu luni bune precizam că rectificarea bugetară va fi o rectificare pe minus și nici de cum una pe plus. Iată că se întâmplă și acest aspect și este foarte important să vedem până la urmă cât vor fi dobânzile la acest leasing și în ultimă instanță cum le acoperim. Proiectul dării în folosința noului bloc materno-infantil este unul de extremă urgență pentru județ. Clădirea a fost recepționată, dar în lipsa aparaturii și mobilierului necesar, aici nu se poate desfășura actul medical. Dotarea cu aparatură și mobilier se putea face însă mult mai devreme și chiar fără costuri, dacă s-ar fi ținut cont de propunerea fostului președinte al Consiliului Județean Mehedinți, Marius Bălu. Este cea mai păguboasă variantă pentru Consiliul Județean. Sigur, exista și varianta pe care eu o propusesem, parteneriatul public-privat, în care partenerul privat venea cu investiția și în plus asigura și un management profesionist la standarde europene. Sigur, actuala conducere cu lipsa de credibilitate de care se bucură, evident că nu-i bagă absolut nimeni în seamă. Contractul pentru cumpărarea aparaturii medicale pentru dotarea blocului materno-infantil în sistem de leasing financiar a fost publicat în 2 octombrie. Data limită de depunere a ofertelor este 13 noiembrie. Licitația va avea loc în 14 noiembrie.